Românilor, astăzi ne jucăm Minecraft. Da, m-am prietenit cu doi, mai țin minte că mi-a dat bani pe Multicraft. Da, acum suntem pe Minecraft. Bun, uite. Adică, uite, chiar suntem pe Minecraft. Suntem la știri Minecraft. Vreau să vă pronunț că nu mai vreau să-mi dea bani. Dorin, păi eu îi dau bani, dar îmi pare rău, Dorin, dacă mai dai bani. De ce nu mai dai bani, că îți dau și eu? Deci eu cupui după cineva ce-mi dă bani. Să nu faceți așa că eu cupii după cineva îmi dă bani. Deci, Nicoleta este cea mai enervantă fată din lume. I-am dat bani pentru finitiv. Nimeni să nu-i dea an bani, că mi-a dat ea bani. Nu îi dați un ban. Nu e frumos să-i dați un ban. Auziți ori? Praf. Te rog să nu-i dați un ban. Eu vă promit pe inimă ca să nu-i dați un ban. S-a făcut? Deci până la 3-4 se închide știri. Da! Bă, și chiar nu aveți voie și pe serverul Multicraft nu aveți voie să distrugeți casa cuiva și pe serverul meu aici din Minecraft nu aveți voie să stricați serverul ori banned. Yep. Ori ai primit bani. Da? Promiteți pe digital mic, bani ori kick, alegeți. Bă, lui Fraxu i-am dat de multe ori bani, ia stați puțin. Gata, am revenit aici cu știrile. Am făcut să fie day. Ca să nu ca să nu să vedeți skin-ul și ca să nu nu știu, asta nu mai spun, am uitat complet. Deci trebuie să vedeți peretele, că dacă era seara, nu vedeați peretele. Și credeți că este un episod și nu știri. Deci ăsta e știri, vreți să vedeți? Gata, ia uitați știrile. Deci v-am spus că ăsta e știri. Nu am mințit că nu e știri. Aici se vede clar că e știri. Adică chiar uite sus. Pe capul meu vedeți știri. Puteți să intrați pe serverul ăsta doar de pe mobil, de pe calculator. Îmi pare rău, dar n-aveți cum. Că e joc de pe mobil. Vedeți acolo, nu? Bă, i-a spus lui Dorin să nu mai dea bani, că atunci asta n-am spus, deci și acceptat. Nu mai dă bani, mafiot dacă vezi acest videoclip, adică știri, nu da bani, că ai belit-o. Adică n-ai belit-o, cei care îmi dă bani. Uite acolo scrie știri după capul meu, iar eu stau la Pro TV. Normal că suntem la Pro TV. Da. Cine credea că nu suntem la Pro TV? După aceea o să-ți pun și eu un scaun și fac aici să nu mai fie pământ, cum îți făcea și un Dorin acolo la Pro TV. Știți că și el îți făcea un Pro TV, nu? Ei bine, până aici se închide Pro TV-ul. Ne vedem mai târziu. Paș, pac!